ce faci? Cum pot să zic că acolo n-am băgat o echipă de oameni să facă frumos? Dar a luat bănci de acolo, să aruncă cutii de bere, haideți acum să vedeți ce e acolo. Păi, de ce am luat băncile? Unde le-am? Băncile, în general, le luăm la solicitarea Asociației de Proprietari. Adică, asociațiile de proprietari ne fac solicitare să ridicăm băncile de lângă bloc, pentru că noaptea vin tot felul de indivizi care fac gălăgie, care fac mizerie și nu pot dormi noaptea. Deci, repet, dacă vă doriți băncuțe la bloc, trebuie să avem hârtie de la asociația de proprietari. Nu e o chestiune de rea voință din partea noastră, dimpotrivă, noi facem exact ce ne solicită asociația de proprietari. Calea asta frumoasă care s-a făcut, da. Trotuarul lărgit, exact. Ienele astea civilizate, îngropate, da. Să vă monteze două bănci, nu suntem atât bătrâni. Ne dați de la asociația de proprietari și le montăm săptămâna viitoare. Dar dați-mi de la asociația de proprietari, ce se întâmplă? De nenumărate ori au venit cetățeni care mi-au solicitat să montez băncuțe. La 3 zile după aia au venit alți cetățeni care mi-au solicitat să le scot. Și atunci am luat o decizie că montăm sau scoatem băncuțe doar la solicitarea asociației de proprietari. Pentru că doar asociația știe care este punctul de vedere majoritar. Nu o să reușim să luăm o decizie unanimă. Adică în toată lumea să fie de acord cu una sau cu alta. Dar eu zic că majoritatea e normal să decidă. Nu primăria, ci dumneavoastră. N-aveți decât să ne înștiințați în scris despre decizia dumneavoastră.